și de la cabana Stavros. Vă spuneam mai devreme că o să vă spun și legenda Demetrei, dar mai întâi o să-i spun colegii mele să le spună copiilor de sus să nu mai vorbească, pentru că mi-au spus că nu ați auzit. Prosím vás pekne, keď teraz rozprával Lori, tak nikto nerozprávajte, lebo Rumuni sa sťažovali, že nikto nepočuje. Tak prosím vás pekne, hlavne tí, čo ste z tej školy, buďte potichu, dobre, kým je výklad. Demetra, v-am spus și puțin mai devreme, era în mitologia greacă zeița agriculturii și a roadelor pământului, era fica lui Cronos și a rei și aparținea generației olimpienilor.